people here, Danny. Who hooked the shot? Who hooked not the shot today? You push only the shot, Danny. No? Not possible. You try up. Together with the... Vrea să-l ridice, bă, vrea să-l ridice și să-l tragă încoace, să-l pună cu roțile pe asfalt. Auzi, bă, că-ți role cu hârtie, bă! Hop! Hop, hop! Stai, bă! Ia, îl răstornă nimă! Uite la prească! Trebuie să vină pe partea aia altă, bă! Pe partea asta. Ia, bă! Dar nu știu ce veni din partea ei, din partea asta trebuie. Să-l decuplezi, frate, tragi cuie și-l tragi afară. Și nu a venit el de aici să putea Pe să... de aici, așa trebuia. Și parcă și bă, să... Au spins-o țără. Ține puțin de asta. Are roată? Dar când te vedeai roată de la început, pe aici era mai bine. Dar să vină pe aici să-l încălce și ăla. Da, rămâne, el e greu, mă. Nu rămâne, nu e așa. Ce vrea? Vreți că iară să bag acolo, bă? Dați-vă de acolo! Dați-vă, bă, de acolo! Bă, zic că-l răstoarnă, zic că e hârtie, mă, înăuntru. Eu, bă! Îl răstoarnă, bă! Băi! Rupi, n-are rău! Îl răstoarnă, bă! Eventual să-l tragă în gros, să-l ridice și să-l tragă. Da, să-l tragă. Îl răstoarnă, bă! Băi, coașele largă aici să fie. Uite, una aici și una din coașă. Și una de vine din față. O rămas ăla acolo. I-am văzut că sunt chini. O rămas și ăia acolo. Ăia-s români. Ăia-s români.